Imaginează-ți că te afli într-un câmp de lavandă, sub doi copaci de magnolie, în timp ce îți savurezi un ceai de mușețel aromatizat cu grapefruit și portocală sălbatică. Cum te simți oare? Citrus Bloom este un amestec de uleiuri esențiale format din citrice și flori, având efecte benefice atât la nivel emoțional cât și la nivel fizic. Este un amestec minunat de folosit dimineața pentru un start pozitiv al zilei sau în acele momente în care ai nevoie de un boost emoțional și fizic. Stimulează această stare de bine și optimismul, combinația de citrice, cum am spus mai devreme, wild orange și grapefruit și floralele, lavanda, mușețelul roman și magnolia, ajută la îmbunătățirea dispoziției și la combaterea acelor gânduri negative. Dacă te simți mohorât, trist, deprimat, plouat în acele zile gri sau poate ești tu gri pe interior, poți aplica acest minunat ulei care vine în varianta touch pe plexul solar, pe inimă, pe punctele de puls și îți va aduce această stare de bine. Reduce stresul și anxietatea. Magnolia și lavanda sunt recunoscute pentru efectele lor calmante, ajută la relaxare și la diminuarea tensiunilor emoționale. Susține feminitatea și echilibrul emoțional. Eu ador magnolia pe parte de tot ceea ce înseamnă energie feminină, parte hormonală și libido. Cele florale ajută la reconectarea cu energia feminină și la crearea unei stări de armonie interioară, mai ales în cazul femeilor. Susține și ciclul feminin. Magnolia și lavanda au efecte benefice asupra sistemului endocrin și pot ajuta la reducerea simptomelor sindromului premenstrual sau la echilibrarea dispoziției în timpul ciclului menstrual. Cu toții știm că devenim moody sau avem acele stări de la un pol la altul în perioada aceea. Un masaj diluat pe abdomen sau pe zona inferioară a spatelui, zona lombară, poate ajuta pentru acest echilibru hormonal. Aplicarea pe punctele de puls, încheieturi, gât, piept pentru efect emoțional și senzual și pentru a îmbunătăți libidoul și dorința de relații intime. Se poate combina pentru un efect mai puternic pe această parte cu ylang-ylang, cu iasomie, cu uleiul de santal, care sunt uleiuri cu efect afrodisiac și ajută și la echilibrarea hormonală. Încurajează deschiderea și conexiunea cu ceilalți, această minunăție de blend. Ne ajută și pe partea aceasta socială, dacă avem dificultăți în zona aceasta, este foarte, foarte util. Este energizant și revitalizant, știm deja și dacă nu știm, vă spun acum, uleiurile citrice sunt tonice, au un efect așa care oferă un impuls de energie și ne ajută să trecem peste această stare de letargie și oboseală. Poate susține și sistemul respirator. Datorită componentelor sale, poate oferi suport în perioadele de disconfort respirator și purifică și aer. Da? Efect de relaxare musculară ne mai oferă acest blend. Datorită prezenței lavandei și al mușețelului, care știm cu toții că sunt calmante și care reduc tensiune, ajută și la detensionarea musculară și la relaxarea corpului. Așadar, într-un masaj făcut de către partener, de exemplu, veți avea efecte extraordinare pe toate planurile. Este și un excelent parfum personal și vine cadou dacă achiziționați bundle-ul BOGO. Tu l-ai încercat deja? Vrei să ai această primăvară și această bucurie în viața ta? Este momentul să l ai în casă.